Bună tuturor și bine ați venit pe canalul meu, cred că așa se zice. M-am gândit... ce drăguț! M-am gândit, din moment ce nu putem să ieșim afară, să fac un video despre hainele pe care mi le-am cumpărat prin iarnă, ianuarie, februarie, la reduceri și pe care mă gândeam să le port în primăvara asta, dar cum nu putem să ieșim afară, m-am gândit să le port pe internet, să zic așa. Să începem. Am luat câteva bluzițe de la Zara, foarte drăguțe. Principiul meu în ceea ce privește îmbrăcămintea este puține, dar bune. Nu cred că am mai profitat așa de reduceri pe internet, vreau să zic. De reduceri pe internet prin care să-mi cumpăr mai multe haine. Pur și simplu a fost un moft de-al meu și mi l-am satisfăcut. Chiar erau foarte semnificative reducerile și am zis, hai, de ce nu? Să încercăm. Dar da, a fost lucru pe care chiar mi-a plăcut și am vrut să văd cum sunt și sunt foarte mulțumită de rezultate. Toate hainele au fost de la Zara. Au parte, nu știu dacă toată Zara e așa, că nu prea sunt familiară cu chestia asta cu Zara, dar au o chestie se numește Join Life și a fost foarte mișto. În momentul în care mi-a venit pachetul, a venit în carton și hainele erau împachetate așa într-o hârtie foarte drăguță, albă și lipsită cu o chestie așa gri. Prima bluză și care îmi place foarte mult, îmi place ca o haină așa mai deosebit, deși că na, ieșea un pic în evidență și calitatea este ok. Este această bluză crem, care are acest guler foarte drăguț, creț și e așa un pic creponată și pe aici jos are un tip, dar nu știu dacă se vede, da, cam așa e. Da, îmi place foarte mult, am purtat-o de câteva ori și am zis, vai, ce drăguță e. Da, dați seama că mi-am cumpărat câteva articole și multe sunt asemănătoare, dar n-am vrut să le returnez. Mai e bluza aceasta, neagră, care tot așa un pic creponată. Și este bluza aceasta de pe mine, apropo, tot de la Zara, dar nu e de primăvară, deci sper să o port la vară. Asta are mânecă lungă și este foarte drăguță, deși un pic transparentă, merge cu un maius pe dedesubt și merge și de birou, uite și aici cum are. Da, nu, când am comandat mai multe pachete și au venit așa pe rând și de fiecare eram super entuziasmată, aveam impresia că a venit Moș Crăciun. Uite asta ce drăguță e! Zici că e perdea, dar e perdeaua mea! Ei! Super! Bravo, suntem la a doua! Așa trebuie să fii când vine vorba de haine, drăguță, dar nu știu. Nu, trebuie să-ți placă foarte mult! De ce să ne mulțumim cu mediocritatea? Asta, în care eticheta, scrie Zara pe ea. Cred că vine așa. E un pic în V și are tot așa un pic transparent, dar îmi place foarte mult. Uite cum e modelul ăsta. Îmi place că sunt foarte atenți la detalii și chestiile astea negre care sunt mai puțin transparente sunt din catifea. Îmi place, efectiv îmi place materialul, este dacă scrie din ce este. Nu. Very cute! Da. Da, cine știe că nu o să port. Încă o chestie, o bluză, nu știam că nu așteptam să fie genul meu. S-a părut un pic așa îndrăzneață. Foarte multe sunt transparente, deci... Uite asta, uite ce model foarte fain. Și se încheie aici cu o capsă și pe aceea mai are sus... Așa, poți să-i faci fundiță sus. Deci se încheie sus și jos cu o capsă. Și mă gândesc să mai pun ceva la mijloc, tot așa un fel de capsă. Deci foarte specială. Îmi place, drăguță. O să las
Astea drăguțe la sfârșit. Mi-am comandat 2 cămăși care sunt practic la fel. Nu mi-am dat seama, dar le puneam acolo în coș și am hai. Și pe aceea când au venit, stai așa ca să două seamănă. Da. Pregătesc aici surpriza. Deci e așa, e o cămașă. Și îmi place că are la spate această fundă. Tac. Și se încheie în față. Dacă o să am chef să le probez pe toate să vă arăt, dar cine știe, voi vedea până la sfârșit. Da, și are mânecă lungă. Zic că merge și cu mai uspede de desubt. Poate merge și vara când e un pic mai răcoare. Mai grosuța asta, nu e transparentă. Nu e. Dar îmi place că e cu acest pattern. Nu sunt floricele. Niște chestii. Foarte drăguț. Și acum următoarea care e asemănătoare. Asta. Da, seamănă foarte mult. Numai că mine este deschisă. Are aici la... Asta e în față sau în spate. Nu dau seama. Chestia asta care vine în spate și se leagă așa și efectiv este închisă. La fel, cu mânecă lungă și așa un pic creponată. Very cute. Și acum o chestie foarte, foarte drăguță, care mi-a plăcut și pe care am și purtat-o de câteva ori și care a fost și admirată, pentru că e așa deosebită. E această cămașă. E pe dos, pentru că era pe umeraș. Îmi pare rău că am să stau așa cu ele pe umeraș și că nu le port. Dar o să vină și toamna. Uite, are o mânecă foarte bufantă. Și așa foarte drăguț când mergi, nu e ca asta atârnă așa, dar aici are elastic, de exemplu, și se prinde așa cu elastic. Și e foarte, foarte faină, iar sus se încheie așa cu fundă. Poți să, uite cât e de mare funda și poți să faci cum vrei tu și să fii așa creativ. I-am zis că de data asta aș vrea să ies așa din cumințenia aia și vreau ceva mai deosebit. Așa, încă o chestie foarte drăguță. Eu sper că le-am adus pe toate. Stai, cum stă părul, stă ok. Nu știu, asta când o vezi prima dată ai impresia că e așa ca o perdea. Și are un fel de... are așa un material, dar e super drăguță. Uite-o. Cu mâneca asta. Vezi perdeaua? De o perdea de calitate. Perdea drăguță. Și mă deranjează să o port. Și are așa în față un guler. Știi cum sunt... cum se numesc păsările? Doamne, un lipsus. Un lipsus în cap. Dar are gulerul ăsta aici. Foarte drăguț și așa lunguță. Vezi? O suport vara, chiar dacă vor fi 40 de grade afară. Eu voi umbla în aceste bluze. Pentru că, de ce nu? Suferă baba la frumusețe. Am zis că sunt cam în același stil, hainele astea. Și uite asta, încă o perdea drăguță. Uite ce drăguță e! Și îmi place că are pe aici, are niște... Aici la mânecă, de fapt, de aici, de sus, de la umăr, vine până în jos la mânecă și asta care... și e scurtă așa și merge cu un fel de maieu. Vine... Da, deci chiar sunt foarte drăguțe. Chiar și asta este de la... Ziceam că e de la Zara și are așa niște... floricele, da, floricele, dar asta este de vară și e ok. Gata, astea au fost. Multe, nemulte, eu personal nu sunt obișnuită să comand așa. Și cum ziceam, am făcut un moft, mi-a plăcut. Trecem mai departe. Uite-o pe prima, ce drăguță e. O ador, uite. Că e așa creponată și mâneca. Și mi-aduce aminte așa de un pirat. Very cute. Contează foarte mult cum te simți într-o haină, într-o bluză. Trebuie să-ți placă, să zici, what? Indiferent de forma corpului pe care o ai, trebuie să se potrivească ea pe forma corpului tău, nu tu să te potrivești pe o haină.
Dacă îți vine să dansezi, înseamnă că e haina potrivită, bluza potrivită. Următoarea am luat-o cu un maieuț. Nu știu, probabil că merge când mergi la o cină, ceva. Cred că merg. Da, uite, e transparentă, bine de tot. De lunguță. Merge foarte bine cu perechi de pantaloni albi, ceea ce eu nu am. Sunt în negru, am luat un maieu negru, așa să văd cum se vede. Da, e foarte mișto. Vă zic că am îmbrăcat-o, de unde era bluza asta, de unde era bluza asta? Hello, Zara. Da, e foarte finuță și îmi plac foarte mult detaliile astea. Cea care era asemănătoare, mă rog, era tot neagră, am luat-o tot peste același maieuț, dar poți să o combini cum vrei. Și uite, îmi place, chestiile astea sunt din catifea și simt foarte mișto la atingere. Și uite, poți să faci așa o fundiță de pișcuță. Tac, tac. Uitasem de ele și am zis, hai să mă înveselesc puțin. Ia. Da, e foarte, foarte drăguță. Următoarea. Da, deci aici se prinde și efectiv se leagă fundița. Bine, mi se vede sutienul, dar cred că merge și cu alte chestii pe dedesubt. Asta merge și vara. Uite cât de drăguță. Nu știu, mă simt foarte elegantă ca o doamnă în ea. Și îmi place că are și acest pattern. Ca niște lanțuri, așa. Ready to party. Se vede pielea aici, dar asta nu-mi place și nu-mi dau seama, mai are ceva de prins. Nu. Dar o să-i pun eu ceva, pentru că nu pot să ies cu pielea afară. Sau poate da. Da. Nu, aici e foarte subțire, așa și... Dar e ceva aparte. Ah, da, și uite, aici are un fel de elastic și pe aceea vine așa, ca un vulănaș. Am să vedem. Nu știu, mi se pare potrivit. O să fac ceva în privința asta. Dar, să zicem că nu e. Ta-da! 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 Superbă! Ei! Superbă, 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 superbă. Băi, obraznico. Wow! Wow, wow! Da, frumoasă taie. Ceva în care te simți așa ca o femeie. Femeie, mujer. Următoarea este cămașa. Îmi place că are chestia asta la spate și că nu e în față. Cred că nu-mi dau seama dacă se deschide. Să o pui și în față. Dar la spate e chiar deosebită. Și mi-a băgat în pantaloni. Da, e simpatică. Nu sunt la fel de entuziasmată ca la celelalte, dar îmi place și îmi place textura. Am bine să mă fii, băi. Ups. Mânecă lungă. Doamnă serioasă, care merge la muncă, la interviu, unde vrea ea, la piață. Hei, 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 hei. Da. Haine puține, dar bune. Clar. Asta e următoarea. Cea care e la fel ca cealaltă. Dacă ai impresia că este ailaltă, nu este asta. E aia creponată, care nu este, n-are nasturi, e închisă. Și da, chestia asta vine la spate.
E drăguță, la un dat vreau să duc, cred că a fost singura pe care vreau să duc înapoi, că ziceam că e la fel ca cealaltă, dar n-am renunțat, n-am mai dus-o. E drăguță, e la fel ca cealaltă, dar e drăguță. Da. Ce să zici? Atâta. Uite-o pe asta. Stai să termin să mă închei la nasturi. Uite ce mâneci are. Adică, de ce să-ți iei ceva obișnuit când poți să-ți iei ceva extravagant? Nu știu cum e asta. Și acum, mă uitam în poză cum se face. Se face așa cu o fundă imensă și poți să o porți inclusiv cu un plover pe deasupra. Și să scoți funda asta în afară. Cum, Doamne, iartă mai bine aici. Așa. Băi! Băi! Bag și în pantaloni dacă vreau. Oare merge cu fustă? Nu știu. Merge cu ce vrei tu. O treabă așa. Te simți așa ca un fel de rege care merge cu asta în față, dar vreau să zic hello, prea fain. Nu e felul cum te simți în ea, mie îmi place. Poate unii au zicea, nu mă interesează, nu e prea mult pentru mine. Pentru mine nu e. Păi de acum cândva nici n-aș și purtat așa ceva. Dar astăzi, da, port așa ceva. Nu stau așa. Care-i corpul meu? Unde-i corpul meu? E mișto. Ne jucăm frumos. Cred că cu pantaloni. Mai degrabă. Da, frumos. Me gusta. Îmi place cum arată în casă. Dacă nu pot să port afară, măcar în casă. Yay! Uită-te la asta. Dați-vă la o parte că trec. Nu mă caracterizez, nu mă definesc pe baza hainelor, dar de ce să nu poți ceva drăguț? Dacă poți. Așa mai curcan, știi? Curcanul care are din asta, mai că nu e albă. Da, e foarte, cum să zic, finuță. Cum am îmbrăcat-o, m-am și cumințit. Uite ce detalii. Bravo, Zara. A făcut o treabă bună. Da, și aici la fel. Nu e transparentă, pentru că are două straturi. Da, are două straturi. Uite, al doilea. Dovada. Am tăcut din gură, n-am ce să mai zic. Yes. Nu știu, nu se scoate. Într-un parc. Ca să mă asortez cu floricele din parc. Sunt floricele, steluțe, floricele, ce vrei tu, deci sunt mai multe. Da, efectiv, aici sunt mai multe floricele. Aici mai puține. N-am cuvinte, da. Și asta... Atât cum mai eu albe de desubt, e până aici până la buric, că efectiv aici e buricul meu. Mă gândesc singura. Și vine așa.
Da, clar, ceva cu epoca de acum 100 de ani am vrut să-mi fac. Asta e mai crem, îți vede clar diferența între asta și mai eu. Și mai crem și uite și print, auzi, modelul. Da, super bun. Și asta la umăr aici. Detaliile fac diferența. Da, și asta e.